În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Preasfântă Trăime, îți jertfim calea Sfintei Cruci, pentru ca să cinstim și să lăudăm maestatea Ta. Să-ți mulțumim pentru marele har al mântuirii și să aducem ispășire pentru păcatele noastre și pentru sufletele din purgator. Iisuse, Tu ai îndurat moartea pe cruce pentru mântuirea noastră. Te rugăm, trezește în inimile noastre o căință adevărată de păcatele săvârșite și dă-ne o încredere nestrămutată în meritele Tale. Ajută-ne să Te urmăm pe calea stropită cu sângele Tău în așa fel ca să ajungem la fericirea veșnică. Amin. Stațiunea întâia. Iisus este osândit la moarte. Ne închinăm Ție, Hristoase, și Te binecuvântăm. Iisus, Sfântul Sfinților și Regele Regilor, după ce a fost biciuit până la sânge și încoronat cu spini, este osândit de făptura sa la moartea cea mai dureroasă și cea mai rușinoasă. Eu sunt pricina acestei osândiri. Eu m-am făcut de 1000 de ori vrednic de moartea aceasta prin păcatele mele. Iisuse, dă-mi harul să cunosc bine păcatele mele, dă-mi o umilință adevărată. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, stațiunea a doua. Iisus ia crucea pe umeri. Ne închinăm Ție, Hristoase, și Te binecuvântăm. Sfânta Ta cruce ai răscumpărat lumea. După ce a așteptat-o și a dorit-o 33 de ani, Iisus ia crucea pe umerii Săi ca pe un steag al luptei sale, ca pe o unealtă a mântuirii noastre. Iisuse, dă-mi harul să prețuiesc și să iubesc patima și crucea Ta sfântă, precum și suferințele ce mi le trimiți.
Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, miluiește-ne pe noi. Iisuse, întâia oară cale, puterile l-au părăsit, prea mare e povara crucii, dar nu se lasă biruit. stațiunea a treia. Iisus cade întâia oară sub povara crucii. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Iisus cade istovit din pricina sângelui ce l-a pierdut, împovărat de păcatele ce apăsau crucea. El cade pentru a mă curăți de păcate și pentru a mă păzi să nu cad din nou în ele. Iisuse, dă-mi harul statorniciei în bine până la sfârșit. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, stațiunea a patra. Iisus întâlnește pe Maica sa mâhnită. Ne închinăm ție, Hristoasă, și te binecuvântăm. Iisus, având crucea pe umeri și cu una de spini pe cap, o întâlnește pe Maica sa mâhnită. Ce durere pentru inima dumnezeiască a Fiului și pentru inima duioasă a mamei. Iisuse, fă-mă părtaș de durerile și suferințele ce ți le-am pricinuit ție și Maicii tale. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toată zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi
Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! Însila Simon din Cirene, îi luce crucea lui Iisus, dar când cunoaște cine-i Domnul, devine ucenic supus. stațiunea a 5-a. Simon din Cirene îl ajută pe Iisus să-și ducă crucea. Ne închinăm ție, Hristoasă, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Simon din Cirene duce crucea lui Iisus pentru că Iisus nu mai poate duce. Simon duce crucea fără de voie și silit, dar ducând crucea, cunoaște cine este Iisus și învață să-L iubească, precum și să ducă crucea din dragoste pentru dânsul. Iisuse, dă-mi harul ca prin crucea ce mi este dată să cunosc cine ești, să învăț să te iubesc și să rabd orice suferință din dragoste pentru tine. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, stațiunea a 6-a. Veronica șterge fața lui Iisus cu o mahramă. Ne închinăm ție, Hristoasă, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Cu mare compătimire, Veronica șterge sudoarea și sângele de pe fața dumnezeiască a lui Iisus, iar el, din recunoștință, își întipărește chipul pentru totdeauna pe mahrama ei. Iisuse, întipărește și în inima mea chipul feței tale, ca să nu uit niciodată ceea ce ai suferit pentru mine și cât m-ai iubit. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ.
Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! Din nou Hristos sub cruce cade, căci e atât de copleșit de acea mulțime de păcate pe care noi le-am săvârșit. stațiunea a 7-a. Iisus cade a doua oară. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Căci din Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Iisus cade și peste el cade crucea care îi apasă mai adânc spinii în cap, pricinuindu-i astfel o durere nespusă. Acești spini au fost păcatele mele săvârșite cu gândul, pofta, cuvântul și privirea. Iisuse, dă-mi harul unei pocăințe adevărate pentru păcatele mele, care ți-au pricinuit dureri atât de mari. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! Femei plângând îl conjoară, pe drumul greu chinuitor. Iisus ne-ndeamnă să nu-L plângă, pe El și pe copiii lor. stațiunea a 8-a. Iisus le mângâie pe femeile din Ierusalim care plâng. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Fiice ale Ierusalimului, nu mă plângeți pe mine, ci pe voi să vă plângeți și pe copiii voștri. Căci de se fac acestea cu pomul cel verde, ce va fi cu cel uscat? Iisuse, Tu ești pomul cel verde și eu cel uscat, vrednic numai să ard în iad. Dă-mi harul unei adevărate convertiri și al unei statornice frici de Dumnezeu, pentru ca, prin fapte bune, să aduc roade pentru viața veșnică.
Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, pentru a treia oară cade, călăii îl împing și-l bat, și noi asemănăm cu râși, atunci când facem un păcat. Stațiunea a noua. Iisus cade a treia oară sub povara crucii. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Iisus cade, dar călăii îl împing, îl bat și îl batjocoresc necontenit până la Golgota. Iisuse, ce rușine și durere ai suferit pentru mine. Dă-mi harul ca din dragoste pentru tine și cu duh de pocăință să sufăr bucuros orice rușine și durere și în chipul acesta să nu încetez niciodată de a te urma. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, miluiește-ne pe noi. Iisus e despuiat de haine, iar rănile cumplit în dor, și dezbrăcat ce greu îi vine, să stea în văzul tuturor. stațiunea a 10-a. Iisus este dezbrăcat de hainele sale. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Iisus este dezbrăcat de hainele sale și îi se dă să bea fiere și oțet. Hainele îi se scot și astfel se redeschid rănile pricinuite prin biciuire. Prin dezbrăcarea hainelor și prin reînnoirea rănilor,
Mântuitorul ne-a dobândit iertarea pentru păcatele noastre împotriva curăției, iar prin fierea amară și prin oțetul acru a ispășit păcatele noastre de lăcomie. Iisuse, izbăvește-mă de robia poftelor trupești. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! Hristos e răstignit pe cruce și curge sângele-i curat. El suferă ca să ne spere de răutate și păcat. Stațiunea a 11-a. Iisus este răstignit pe cruce. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Mâinile și picioarele Mântuitorului sunt pironite pe cruce. Prin rănile mâinilor și ale picioarelor, El suferă dureri nespuse pentru toate faptele cele rele ale mâinilor noastre și pentru căile păcătoase pe care au umblat picioarele noastre. Străpunge-mă, Iisuse, și pironește-mă pe crucea Ta printr-o sfântă frică și dragoste, pentru ca în toate ispitele și suferințele să rămân statornic în răbdare până la sfârșit. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! Pe cruce Domnul moare în chinuri, pe însuși Tatăl părăsit, dar misiunea-n credințată, prin jertfa crucii am primit.
Stațiunea a 12. Iisus moare pe cruce. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. După ce a rămas atârnat 3 ceasuri pe cruce, după ce a pătimit și s-a rugat, Iisus își dă de bunăvoie sufletul în mâinile Tatălui Său Ceresc și moare. Iisuse, fă ca moartea ta să-mi fie viață și dă-mi harul să fiu pururea mort pentru păcat, pentru lume și pentru toate pornirile mele rele, ca să trăiesc numai pentru tine și la sfârșit să ajung printr-o moarte sfântă la viața veșnică. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de pe rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi. Când trupul ia jos pe cruce și în brațele Mariei pus, cine ar putea simți mâhnirea cu care îl plânge pe Iisus? Stațiunea a 13. Iisus este luat jos de pe cruce. Ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Iisus este luat jos de pe cruce și depus în brațele Maicii sale prea îndurerate. Sfântă Maica lui Dumnezeu, ce durere pentru inima ta de mamă, să ții în brațele tale trupul dumnezeescului tău Fiu, rece și fără viață, și să privești rănile lui din care mai curgea sânge. Pentru aceste dureri ale tale, te rog, dobândește-mi de la dumnezeescul tău Fiu harul unei pocăințe desăvârșite pentru păcate, acum și în ceasul morții mele. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ.
Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! Iisus e îngropat cu jale într-un mormânt nou și curat. Să-i dăm și noi ca locuință un suflet bun nevinovat. stațiunea a 14-a. Iisus este înmormântat. Ne închinăm ție, Hristoasă, și te binecuvântăm. Căci prin Sfânta ta cruce ai răscumpărat lumea. Trupul preasfânt al lui Iisus este pus într-un mormânt nou și curat. Iisuse, dă-mi harul ca inima mea să fie o locuință curată și plăcută pentru trupul tău în preasfânta împărtășanie și să te primesc cu vrednicie și evlavie pentru mântuirea sufletului meu, pururea, dar mai ales la sfârșitul vieții mele. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitorilor noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne Iisuse Hristoase, răstignit pe cruce, Miluiește-ne pe noi! O, Doamne, noi am fost pricina, ca așa de mult ai suferit, dar Tu urmarea-ți îndurare, ne iartă tot ce am greșit. rugăciunea Sfântului Augustin. Dumnezeule, care pentru mântuirea lumii ai voit să te naști, să fii tăiat în prejur, lepădat de iudei, vândut cu o sărutare de Iuda trădătorul, să fii legat cu funii și dus la moarte ca un miel nevinovat, să fii înjosit înaintea lui Ana, Caiafa, Pilat și Irod, învinovățit pe nedrept, biciuit, batjocorât, scuipat, încununat cu spini, pălmuit și bătut cu vergi, acoperindu-ți fața, să fii despuiat de hainele tale, pironit și înălțat pe cruce, întovărășit de tâlhari,
adăpat cu fiere și oțet și străpuns cu surița. Te rog, Doamne, prin aceste preasfinte dureri ale Tale, pe care eu, nevrednicul, le meditez cu evlavie, precum și prin crucea și moartea Ta sfântă, izbăvește-mă de chinurile iadului și binevoiește a mă duce acolo unde L-ai dus pe tâlharul cel bun, răstignit cu Tine. Tu care, fiind Dumnezeu, viețuiești și domnești cu Tatăl și cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Domnul să fie cu voi. Să vă binecuvânteze Dumnezeu Atotputernicul, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Celebrarea s-a sfârșit, să mergem în pace. Vă reamintesc, dragi pelerini, cei care doriți să faceți calea crucii pe grupuri mici, pe străzile satului, aici, lângă altar, găsiți cruci, precum și cărți de rugăciune pentru a vă ruga, așa cum am spus, în grupuri mici. De asemenea, la orele 17, aici, în fața bazilicii, va fi adorație euharistică. Libera nos, Domine, Domine.